Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă întâlnire cu poveștirile din Clujul de odinioară. Acum, pe final de an școlar, observăm ultima bătălie pe care o dă clasa noastră politică pentru rezolvarea cele mai stringente și ultime probleme ale învățământului românesc. Este vorba, bineînțeles, așa cum bănuiți, de adoptarea unei noi materii care să fie predată în școlile din România. Este vorba despre ceea ce mai nou se numește educație sanitară. După adoptarea și acestei ultime prevederi, cu siguranță învățământul românesc nu va mai avea nicio problemă. Problemele legate de lipsa de dotare a școlilor, de subfinanțarea sistemului de învățământ românesc, de salarizarea profesorilor, lipsa bibliotecilor, lipsa dotării acestor biblioteci, lipsa întregii infrastructuri a învățământului românesc, toate acestea vor deveni o amintire. De aceea, pentru că după adoptarea acestei legi, învățământul din România va fi mai mult decât perfect, neavând nicio scăpare, nicio problemă, ne întoarcem în timp în anul 1936 pentru a vedea cu ce probleme se confruntau cei care făceau parte din sistemul școlar, din sistemul de învățământ din România interbelică. Așa cum promiteam, ne întoarcem în anul 1936 și o facem cu ajutorul unui material publicat într-un ziar apărut la Cluj, ziar care se numea Națiunea Română, cu un material apărut în luna octombrie a anului 1936, material intitulat La vita e breve. Și iată ce ne spune acest material. N-am să uit niciodată pe colegul acela lung și ciolănos ce se numește Petre și e ofițer. Eram în ultima clasă la școala de comerț și stăteam în aceeași bancă. Învățam noi cum învățam, dar Petre era proroc în materie. Știa înainte cu precizie că el nu va ști lecția. Mai ales limbile străine îl omorau, că la alte materii nu se pricepea. Pentru limba italiană apela întotdeauna la mine, se fac traduceri, corespondențe și rezumate. Într-o zi, presimțind că în ziua următoare va fi întrebat, a venit la mine să traduc lecția La vita e breve. Obișnuia să scrie traducerea frază cu frază și tot cam așa să o confrunte cu originalul. Era mai comod în tot cazul decât să identifice cuvintele după dicționar. Bine, măi Petre, tu nu observi că lecția e aproape românește? Iacă, La vita e breve înseamnă vaca e vitează. Scrie. Adevărat, mă, frate meu, mă, răspunse el și scrise. Cum naiba nu mă-i gândi eu, mă? Mai departe, la noi antica ne dice că la vita e breve, adică înțelepciunea veche ne spune că viața e scurtă și asta e aproape românește. Cum adică? Întrebă el. Foarte simplu. La noi este nume propriu. Noe din Biblie. Antica este adjectivul vechiu sau bătrân. Prin urmare traducem, bătrânul Noe ne spune că vaca e vitează. Exact, sări Petre de pe scaun. Cum bă, de nu m-am gândit și eu? Dacă aș locui cu tine într-o lună, aș cunoaște italiana la perfecție. Seamănă cu românească, mă, seamănă, a furisita de limbă. Am improvizat o poveste, precum că noi ar fi avut în corabie o vacă pe care a folosit-o după ce s-au retras apele la aratul pământului pentru pus vie. Când a reușit mai pe urmă să facă vin din struguri și să se îmbete, noi le-a spus feciorilor, vaca e vitează. Colegul Petre Victor și-a scris traducerea, adică povestea, frază cu frază, mi-a mulțumit și a plecat promițându-mi ca întotdeauna că îmi va aduce țigări. Am rămas gândindu-mă că am comis o impietate față de acel element de solidaritate care se cheamă colegialitate. Mi-am închipuit că Petre va arăta traducerea colegilor de la internat, că el locuia acolo și totul se va isprăvi cu o glumă. Cineva are să o facă bună, dar am greșit. Petre n-a arătat-o nimănui, ca nu cumva să o copieze și să o învețe alții. Muncească fiecare dacă vrea să știe. Asta e
A doua zi, profesorul de italiană, parcă îl montase cineva în Adis, a luat catalogul și l-a strigat prima dată pe Petre. Acesta, sigur pe el și pe lecție, ca niciodată, și-a luat cartea și caietele și a ieșit la tablă. Ei, ce zici, Petre, ai învățat pentru azi? Am învățat, domnule profesor, răspunse nenorocitul și zâmbi lung și dulce către mine. Spune drept, nu cumva ți-a făcut lecția vreun coleg? Nu, domnule profesor. Eu am făcut-o singur, am scos cuvintele necunoscute, le-am căutat în dicționar, le-am judecat și așa mi-am preparat lecția. Te-am întrebat pentru că ne cam cunoaștem noi obiceiurile, se justifică profesorul. Nu zic, domnule profesor, că altădată noi fi făcut cum spuneți dumneavoastră, dar de data asta n-am făcut. Puteți să întrebați colegii de internat dacă nu am muncit ieri toată ziua numai singur. Da, răspunseră cei chemați să dovedească vrednicia lui Petre. Ei, dacă e așa, mă bucur și să constat că te-ai îndreptat, îl mulcomi profesorul. Te rog, citește lecția. Petre o citește melodios și corect până la capăt. Foarte bine, îl încurajă profesorul. Vezi că poți dacă te silești. Acum citește fraza de frază și tradu. Îl învoldește din nou maestru. La vita e breve. Vita e vitează. Liniște de mormânt. Profesorul se încuntă, aruncă o privire mirată spre noi elevii. Eram de piatră. Apoi ordonă. Mai departe. La Noe Antica ne dice, bătrânul Noe ne spune, hohote puternice izbucnesc din toate părțile. Elevii se apleacă prin bănci ca să poată râde, profesorul se apleacă și el în dosul catedrei. Petre se uită speriat în jur ca un iepure asediat și izbucnește printre lacrimi. Domnule profesor, vă rog, tăgârță mi-a făcut lecția. Firește, totul a fost iertat. Aceasta a fost povestea celor doi colegi dintr-o școală clujană anului 1936.